Megapixel sau megafotografie, auto sau manual, ISO, cât și unde, editarea ajută sau se poate și fără. Acestea sunt câteva dintre nedumeririle cu care te confrunți atunci când vrei să descoperi tainele fotografiei creative. Pe salut! Eu sunt Alexandru Bialiș, sunt fotograf full-time job din 1994 și vreau să-ți mulțumesc că ai accesat acest video în care vei vedea cât de simplu poți dobândi o gândire fotografică solidă participând la cursul meu de fotografie online interactiv live cu aparate foto DSLR și mirrorless. Odată ce vei parcurge acest curs, vei constata că abordarea oricărui gen fotografic va deveni super relaxantă și super intuitivă, indiferent de aparatul foto DSLR sau mirrorless pe care îl vei folosi. Îți vei da seama cât de fotografiabilă este viața atunci când începi să gândești fotografic. Crede-mă că te vei simți fantastic atunci când vei savura prezentul din perspectiva unui artist. Vei înțelege definitiv și în mod logic relația de reciprocitate dintre parametrii ISO, diafragmă, timp de expunere, astfel încât să faci rapid și constant fotografii expuse corect, indiferent de condițiile de lumină existente. Vei trăi la maxim revelația fotografiei creative odată ce vei înțelege cum să gestionezi logic și corect profunzimea de câmp pentru a putea realiza și tu fotografii spectaculoase. Acesta va fi un curs de fotografie online în care ne vom vedea și ne vom auzi în timp real, în care eu te voi ghida pas cu pas în călătoria prin fascinantul univers al fotografiei creative. Pentru o bună eficiență a procesului de învățare și pentru a mă putea ocupa individual de fiecare participant la curs, trebuie să știi că numărul de locuri va fi limitat. Pe lângă faptul că vei învăța să stăpânești aparatul tău fotografic în cele mai complexe situații de iluminare și genuri fotografice, vei dobândi practici eficiente și rapide de editare foto în Adobe Lightroom, acest super soft care ne permite să edităm creativ simultan zeci și chiar sute de fotografii. Cum funcționează acest curs din punct de vedere tehnic și logistic? După cum vezi aici, aceasta este interfața didactică pe care vom lucra și pe care o vei vedea și tu, la fel ca și mine, pe ecranul device-ului cu care te vei conecta online, iar aceștia sunt simpaticele noastre modele didactice care ne vor însoți pe tot parcursul acestui curs foto. Aici, prin această fereastră de pe ecran din partea stângă sus, cum privești, tu vei pătrunde practic în ochiul meu fotografic, am putea spune. Pentru că acestea sunt imaginile optice reale pe care le vedea și tu dacă te-ai uita acum fizic prin ocularul acestui aparat foto, căruia eu i-am atașat o cameră video, sau dacă ai compune cadru fotografic folosind modul Live View al acestui al doilea aparat foto cu care vom fotografia aceeași scenă didactică din unghiuri și perspective diferite. Vei vedea efectiv în timp real modul în care se modifică diafragma, timpul de expunere, ISO, toate gesturile mele fizice pe care le voi face atunci când voi lucra cu un aparat de fotografiat. Vei vedea inclusiv modul în care eu stabilesc claritatea imaginii în modul autofocus, astfel încât să obțin imagini perfect clare întotdeauna. Iar aici, în fereastra din partea dreaptă pe ecran, cum privești, am amplasat interfața softului Adobe Lightroom, în care va apărea imediat după declanșare fiecare cadru fotografic aflat în discuție. Astfel îți voi putea argumenta modul în care am plasat diferitele elemente în cadru pentru a genera mesaje fotografice diferite. Tot aici voi mări imaginea ca să putem studia împreună definiția detaliilor, voi edita și voi argumenta motivele pentru care am ales într-un fel sau altul parametrii, diafragmă, ISO, timp de expunere și alți parametri pe care i-am implementat în funcție de context. Și desigur vei vedea și deprinde în mod live
modul în care eu editez diverse alte fotografii din portofoliul meu fotografic, începând cu imaginea brută și până la final folosind Adobe Lightroom. Dar vei avea plăcuta surpriză să vezi live cum editez eu chiar fotografiile făcute de tine ca și temă de casă în zilele în care vom pune cursul online în pauză pentru a putea exersa practicile și tehnicile fotografice pe care deja le-ai văzut și le-ai dobândit în timpul cursului. Un lucru foarte important vreau să spun că pe tot parcursul cursului foto, prezentarea mea va fi însoțită de un material didactic suport în format PDF pe care îl vei primi și tu după finalizarea cursului. Despre mine. Profesez ca și fotograf full-time job din 1994, fac fotografie cât e ziua de lungă, fac fotografie chiar și noaptea. Iar din anul 2011 am început organizarea de cursuri foto și workshop-uri foto tematice în format fizic, în locație, la care au participat sute de pasionați de fotografie creativă și cărora le-am influențat benefic modul de a privi viața în mod fotografic. Începând cu vara anului 2020, în premieră, am început să organizez acest curs foto, inclusiv în format online interactiv live. De-a lungul timpului am abordat genuri fotografice cum ar fi fotografia de eveniment, ședințe foto business sau private, fotografie corporate, fotografie de produs și fabuloasa fotografie culinară de care eu sunt foarte îndrăgostit. În încheiere, eu îți mulțumesc mult că m-ai urmărit, iar dacă vrei să dobândești o gândire fotografică solidă, înscrie-te acum la curs. Ciao!